tools, unelte, hammer, ciocan, sledgehammer, baros, screwdriver, șurubelniță, pliers, clește, wire cutters, clește de tăiat sârmă, wrench, cheie, adjustable wrench, cheie reglabilă, tape measure, ruletă, level, nivelă, square, echer, utility knife, cutter, scissors, foarfece, handsaw, fierăstrău, drill, bormașină, drill driver, șurubelniță electrică, drill bit, burghiu, jigsaw, fierăstrău pendular, chisel, daltă, file, pilă, vise, menghină, clamp, clemă, soldering iron, lecăn, paintbrush, pensulă, paint roller, trafalet, putty knife, șpaclu, ladder, scară, caulking gun, pistol de silicon, staple gun, capsator, crowbar, rangă, nail puller, extractor de cuie,